Diana Anton, eu sunt prima. Vreau să-mi spuneți dacă știți de unde pot să-mi procur sau dacă există un kit complet pentru modelajul florilor. Să nu mă chinui să le achiziționez pe bucăți, să aflu ce-mi trebuie, ce mai lipsește, efectiv kitul de bază. Diana, aceeași problemă am avut-o și eu. Am cumpărat haotic până în 2014, când am participat la cursul organizat în România de Robert Haynes. Atunci mi-am completat o trusă pentru flori cu lista primită de la el. Am rugat-o pe persoana care se ocupă de decorațiuntort.ro să-mi aducă ustensilele respective și pot să ți le arăt și ție acum. O să încep cu plăcuța pentru lucru, o parte netedă, pe ea lucrez, pe ea în timp asta. Pe cealaltă parte ai canalele pentru nervuri. Altă plăcuță care nu mai are canale pentru nervuri este netedă pe ambele părți, cu suprafață non-aderentă și un pic mai mare ca suprafață. Burețe pentru modelare, un burete mai compact, mai tare, pentru modelarea petalelor, un alt burete mai grosut și moale, pe care dau curbură petalelor, altul tot pentru curburi la petale și mai subțirel, la fel de moale. Iar în ce privește ustensilele, am să ți le arăt aici, sucitor, ustensilele cu bile, bile diferite ca mărime, diverse ustensile pentru modelaj, apoi pentru tăiat clește, foarfeci, cutter, iar pentru partea de colorat, pictură și dusturi, pudre, avem pensulele. Anca Boncean. Bună ziua, Mariana. Marinela. După vasta experiență în modelaj, ce sortimente de pastă de zahăr recomand pentru flori? Mulțumesc anticipat! Anca, dragă, în ce privește pasta pe care eu o recomand, am să-ți povestesc un pic despre aventurile mele cu pasta de anul trecut. Aici poți să vezi rezultatul muncii mele de anul trecut cu o pastă care nu e ok deloc și nu e una singură, că sunt multe pe piață. Asta e o pastă de cumpărat. Și uite, absorbe umezeala, petalele, vezi și tu ce ținută au, nu recomand deloc. Acum, dacă vrei o pastă bună, depinde și ce preferințe ai. Dacă vrei să prepari în casă o pastă, rețeta pe care eu am utilizat-o multă vreme și pe care am recomandat-o mereu, este de la rețeta numită pasta Tatianei. Exact în același timp cu Narcisa Galben am făcut-o și pe asta, dar cu paste diferite. Uite-te la ea, arată excelent, ținută perfectă, pasta excelentă. Dacă nu vrei să faci pastă în casă, atunci poți să cumperi. Eu anul ăsta am descoperit o pastă nouă, se numește Dr. Paste. Am făcut și un filmuleț de prezentare pentru această pastă, îl găsești pe canalul nostru de YouTube. Rezistența la umezeală o poți vedea aici, pasta este, uite, presez, pasta, petala este rigidă, pot să trag petalele, nu pățesc nimic, o așez din nou la loc, n-am nicio problemă, recomand Dr. Paste. O altă pastă pe care tare o iubesc eu și cu care lucrez minunat este pasta Daisy de la Laped. Când spun pastă pentru flori, mă refer la gum paste, cele care conțin gume normale. Acum Laped vinde și alte tipuri de pastă, dar noi vorbim de pasta pentru flori. Și asta poartă numele Daisy. Cei doi trandafiri sunt realizați cu Daisy și poți să vezi ținuta trandafirilor, ultimele rânduri la trandafir le fac pe sârmă, așa că nu am nicio problemă. Delia Dorotea. Ce fel de sârmă recomand pentru petale și tulpină? Culoarea, grosimea, lungimea recomandată pentru petale, frunze și tulpină? La fel și pentru banda de acoperire, lățime, culoare, etc., cu argumente ca să înțelegem de ce
e una și nu alta. Mulțumesc anticipat, draga mea! Delia, sârmele pe care le folosim pentru realizarea florilor din zahăr sunt sârme speciale, autorizate pentru contactul cu alimentele, sunt acoperite cu o bandă fină de hârtie și sunt de grosimi diferite. Grosimea este indicată pe eticheta produsului și are corespondență în milimetri. Sârma cea mai groasă, care are grosimea 18, este asta, echivalentul 1 mm. Cea mai subțire, 33, echivalent 0,2 mm. Eu o folosesc pentru chestii super fine, pentru stamine, pentru lucruri extrem de ușoare și de fine. Sârma pe care o utilizez cel mai des pentru petale și frunze este 26, deci undeva o grosime medie, 26. Acum, în comerț găsești sârme albe și sârme verzi. Mai sunt și sârme colorate, dar prea puțin le utilizez eu, sau deloc. Sârma verde, normal, merge pentru frunze și tulpini. Cealaltă se folosește pentru petale. Adaptez culoarea în funcție de necesități. Obligatoriu în petale pun sârmă albă, niciodată nu pun verde în petale. Culoarea benzi pe care o folosesc pentru acoperirea sârmelor, a tulpinilor, a codițelor la frunze, la flori, o adaptez tot așa în funcție de specia pe care o am în lucru. Dar pentru că subiectul este vast și pentru că ar fi destul de sec să vorbim așa despre sârme și benzi, eu propun să realizăm un tutorial exact pe subiectul acesta și să lucrăm practic. Și atunci o să fie totul mult mai limpede. Laura Mihaela: superb, eu o să aștept cu tot dragul să poți face următoarele tutoriale din toate florile de câmp în primul rând sau orice altă floare posibilă. Voi încerca ghioceii prima dată când voi avea timp. Mulțumesc pentru bunătatea de a împărtăși cu noi ceea ce știi. Puțini oameni pot face asta, te pup cu drag. Laura, aștept cu nerăbdare ghioceii tăi. Aceștia sunt ghioceii pentru care există tutorial pe pagina Sugar Flowers Made by Marinela Mureșan. Găseți link în descriere dacă vă interesează respectivul tutorial. Ce pot să-ți recomand? Să încerci să faci trandafirii din subus. Avem aici pe canalul tutorial și eu îți doresc mult succes! Anca Piperea: în primul rând, vă mulțumim pentru inițiativa dumneavoastră minunată. Spuneți-mi, vă rog, pentru cei care nu au niciun curs în domeniu, ați putea face o cronologie a florilor, ordinea florilor cel mai ușor de modelat pentru începători și încă ceva, acordați cursuri plătite online? Anca, ce aș putea să-ți recomand este să încep cum am început eu. Neavând încă dotări, neavând nici informații despre o pastă bună, am început să fac experimente cu subus, bomboane subus. Există pe canalul nostru un tutorial cu felul în care se poate realiza un trandafir din subus. Apoi aș trece la flori simple cu sârmă, montate pe sârmă, fără decupator, fără veiner, fără nimic special, cu forfecuța decupezi petalele, le-ai montat pe sârmă și ai realizat floricica. Uite, aici avem flori de câmp, flori de cireș, iasomie de Madagascar, ghioce. Într-o altă categorie un pic mai complexă, care presupune și decupatoare și veinere, aș zice să faci flori de mac sau narcisă, poți să treci apoi la dalie, la bujor și la trandafir. Este floarea cea mai complexă și necesită mai multă muncă și ceva experiență. În ce privește sugestia ta legată de cursurile online, am notat-o, studiem posibilitățile tehnice și vedem ce putem realiza. Super Bani Mami: bună ziua, Mariana!
Alinela. Întrebarea mea este, în ce măsură sunt florile de zahăr care conțin colorant alimentar și CMC, etc., comestibile? Mulțumesc, Heidi. Heidi, ai dreptate. Florile acestea sunt comestibile, sunt din zahăr, dar conținând coloranți alimentari, gume, sunt până la urmă niște aditivi alimentari. Știm că există discuții pe tema aceasta, însă atâta timp cât există autorizații de utilizare în contact cu produsele alimentare sau în compoziția lor, noi lăsăm la decizia consumatorului dacă le mănâncă sau nu le mănâncă. Eu recomand să le păstreze, că sunt muncite și sunt frumoase ca amintire, suvenir. Dar asta nu ne împiedică să le și consumăm. Exact așa cum consumi prăjituri glazurate cu glazuri colorate sau cum cumperi bomboane colorate sau sucuri colorate, exact aceeași poveste este și cu florile din zahăr. Încheiem aici prima serie de întrebări și răspunsuri. Vă mulțumesc pentru ele. Aștept în continuare întrebări, comentarii din partea voastră. Iar dacă materialul pe care acum l-am realizat vă este util, vă rog să-l distribuiți. Până la următoarea noastră întâlnire pe canalul de YouTube, vă invit să ne întâlnim pe Sugar Flowers Made by Marinela Mureșan.